În activitatea de astăzi o să vorbim despre empatie. Continuăm cu un joc de spargere a gheții, care se numește Ghemul. Eu o să spun cine sunt și câteva cuvinte despre mine, ce îmi place, ce vreau să fac. Același lucru o să faceți și voi. Ghemul acesta o să meargă la un alt participant al jocului, astfel încât, la final, toată lumea să primească ghemul. Eu sunt Elia și mie îmi place să citesc. Mă numesc Narcisa și îmi place să ascult muzică. Mă numesc Alexandra și îmi plac plimbările în natură. Mă numesc Mihai, am 16 ani și îmi plac mașinile, tractoarele și dansurile. Mă numesc Iulia, am 16 ani și îmi place actorie. Mă numesc Emilia și îmi place să desenez. Mă numesc Valentina și îmi place să-mi petrec timpul alături de prieteni. Mă numesc Georgiana și îmi plac plimbările în natură. Mă numesc Georgiana și îmi place să cunosc persoane noi. Iată că în acest fel s-au creat legături empatice între noi cu ajutorul acestei pânze de păianjen. Ce credeți voi că este empatia? Empatia este capacitatea de a recunoaște și a-ți împărtăși sentimentele. Eu cred că empatia reprezintă capacitatea de a te detașa de celălalt. Eu prin empatie înțeleg capacitatea de a înțelege și a simți emoțiile și gândurile unei persoane. Empatia te ajută să nu îți fie frică de străini și de necunoscut. Empatia este o trăsătură fundamentală și umană și este esențială pentru relațiile sociale eficiente și sănătoase. Empatia poate spori multe relații personale și interacțiuni sociale. Empatia, un cuvânt frumos, înseamnă să simți durerea și fericirea altuia. Consider că empatia reprezintă o identificare prin trăire cu alte persoane. Următoarea activitate, o să compunem o poveste, propria noastră poveste a grupului nostru, folosind cele 4 cuvinte: cărămidă, carte, cocor și premiu. A fost odată o casă de cărămidă unde locuiau 3 frați împreună cu mama lor. Cei 3 frați aveau o carte și o împărțeau și împreună o citeau cu entuziasm. Fratelui mai mare îi plăcea cel mai mult cartea. Iar fratelui mic îi plăcea foarte mult să meargă pe baltă să vadă cocorii. Cel mic era foarte jucăuș și îi plăcea să stea până seara în grădină. Fratele cel mare îi plăcea să citească foarte mult încât și-a luat un premiu întâi. Iar fratele mijlociu îi ajuta mereu pe ceilalți să învețe. Cei 3 frați, excelând la carte, au luat premiul 1, 2 și 3 la concursul național de matematică. Cum v-ați simțit în timpul acestei activități? Eu m-am simțit foarte bine și am înțeles foarte multe lucruri despre empatie. Mulțumesc! Iuliana? Și eu m-am simțit la fel de bine. Care credeți voi că este concluzia care se desprinde din această activitate? Este important să dezvoltăm capacitatea de a empatiza cu ceilalți. Vă mulțumesc!